Doamne, rostogolește peste mine o clipă albastră, să pot ține în palme fericirea, pasăre măiastră. Dezleagă-mi iubirea să văd cât mai departe, să trasez cu privirea linia dintre viață și moarte. Rog acum îngerii să ne mai păsurească, vom putea culege maciverii, inima să nu ni se mai ofilească, ei să sculpteze în noi lumina cu al dărții cuvânt. Să învățăm că în iubire nu e vină, ea e minunea de pe acest pământ. Bine, ne-am regăsit la o nouă emisiune de poezie. De n-aș visa, n-aș ști încotro să merg, când se resprind din gene-mi nopți albastre. Și n-aș vedea cum ploile se șterg la ochi, cu pânzele de azur incastre. N-aș rezolva numai anticipând și aș bâjbâi tot timpul în întuneric, după un bob topit de soare blând. De n-aș visa, n-aș mai trăi feric, orice tărâm și n-aș întâmpina cu zâmbet fiecare întrebare ce strădelește-n stânci. N-aș alina cu brațele-mi de cântec nicio mare ce și-a pierdut sindreful în amurg. M-aș rezema cu fruntea de fereastră de timp, fără să-mi calec niciun murg de cer, îmi zepezitând lumea noastră, și-aș înrăma povești fără final, cu setea unei arșiți nesfârșite, hrănându-mi întâmplarea cu banal. Dar eu visez și am vise împlinite. N-ai chip de om, nici trup de pământean. Ești magic și nu știu de unde vii să-mi pui în ochi o lume. Doar tu știi, spune-mi de ești tu, rege sau curtean. N-a trebuit nici să atingi a ei bea boboc de floare oflite în iarbă, lumină nouă pe o privire oarbă, cu un cuvânt și totul rânvia. Tu ești parfumul florilor de mac și strălucirea stelei lui David. Presar lăstari pe un deșert arid, îmbraci cu fluturi nu feri din lac. Din lumea ta de dincolo de vise clădești ruina sufletului meu. Știu, bate în tine o inimă de leu, ecouri ce renasc speranțe stinse. Te aștept să vii. Eu îți ofer iubirea. Atât mai am din bunul pământesc, sărutul tău ce buzele-mi cerșesc, nu de rătăcii, că-mi tremură privirea. Se înfloresc din sevă când aș bea, petale se-mi desfac când mi este noapte, regină peste a tale poarme coapte, să mor iubind schipul aș putea. Astăzi nu mă mai doare pasul tău și nici pumnalul nu mai e pumnal. S-au prefăcut părările de rău într-un refren domestic și banal. Azi pot să te privesc îmbrățișând orice secundă din ceasornicul tău vechi. Nu mă mai dur izvoarele curgând
pe drumurile ochilor perechi. Din spatele zăvoarelor te ascult, deși nu am nimic din lumea ta. Azi nu mai vreau să fiu puțin sau mult. Azi, pur și simplu, sunt, deși n-aș vrea. Până și amintirile cu noi erau din lume ce nu s-au cunoscut. Unde am crezut că-i bunul, erau doi. Și le-au trăit așa cum ar fi vrut. Azi nu mai caut vina nimănui și am încetat cu mine să mă cert. În palma doar mai port un semn de cui. Bătut de vântul vieții în deșert. Nu mă mai doare, nici nu mă mai tem că aș pierde un ceva din fără rost. Nu mai e loc de lacrimi și blestem, ori nu le mai găsesc de pot fi fost. Ce rost să-mi coronăm ca amintire însingurată, fără rosturi măsluite? Azi nu mai vreau să întinez o nemurire cu vidul unei existențe închipuite. În câmpul tău aș vrea să stau, iubire, să mai simt unda vorbei tale dulci și în apă pură dintre ta privire, în brațe să mă iei și să mă arunci, iar uneori, când seara ți deșartă de umbra zile, foarte mult aș vrea să stau în câmpul tău și, prea curată, să mă îngâi linia vieții în palma ta. Știi, nu te văd, dar grațiile toate s-au adunat, să nu-ți pare rău. Chemarea mea l-a coborât și poate în dans vor fi de acum în câmpul tău. Iar dacă la sfârșit m-ar lua între ele, cum aș dansa în cercul lor de foc, m-aș schimba sub razele de stele și te-aș lua pe tine la mijloc. Și treci așa, pe vârf, în mijlocul nopții, în câmpul tău cu roua aș lăsa să-ți schimbe universul, mersul, soți, de colțuri șlefuită, inima. Dar fi să mai trăiesc încă o dată, nu a schimbat nimic din tot ce a fost. Te-aș căuta cu dor prin lumea toată, ca zilele se încapete un rost. Și nopțile se umple cu lumina din ochii tăi, din stele, cerul nins. Ce mier în pustii, mă viscolea cu vinele, nu te știi, și spațiul necuprins, te-aș regăsi cu aceeași bucurie, cu acela sfânt fior, te-aș alinta. Și-a scrie versul pentru a descrie cu vorbe simple strălucirea ta. Și-a să recunoască chipul în milioane de chipuri. Și la fel ca ieri, din mii de voci suave, diafane, ce-a să recunoaște vocea din tăceri. Iar printre note de romanță veche și suflete ce plâng același dor, ți-aș recunoaște sufletul pereche într-un adagio în G minor. Și dacă așa-i sortit să-și plătească sufletul meu vina din alte vieți, îi cer uitării în mine să lăgască și în ochii tăi să nască dimineți. Inima mea, într-o zi, și-a redus la tăcere pulsațiile și în plină vigoare s-a simțit îmbătrânită. Mi-aș fi dorit să iubesc o amintire mai puternică decât uitarea și să mor amintindu-mi. Dar nu s-a putut.
Inima mea într-o zi a visat un vis sonor, într-o arzătoare dorință fugitivă de glorie și de putere, am urcat pe peronul unui palat de aur și mi-am dorit să-i deschid porți. Dar nu s-a putut. Inima mea într-o zi s-a transformat într-un rug ca să trăiască din plin febra plăcerii. Râvnea bucuria nouă a unei emoții oarecare. O bucurie numai pentru ea. Dar nu s-a putut. Și azi ai venit tu în viața mea cu surâsul tău limpede, cu surâsul tău curat, care e răsărit. Și în fața unui vis mai dulce decât altele visate vreodată, voiam să-mi trăiesc visul, dar nu s-a putut. Și o să spun adio pentru totdeauna, iubite. Știind că te depărtezi ca să nu mai revii vreodată. Aș fi vrut să te rețin pentru toată viața. Dar nu s-a putut. Dar nu s-a putut. Atât și pentru astăzi. Au fost versuri de Dori Lederer, Marian Burtoi, Shanti Milea, Ana Codaru, Aura Popa, Lavinia Elena Nicolicea. Vă mulțumesc pentru atenție. Sper că măcar pentru câteva momente am atins poate sensibile din voi. Revedem data viitoare. Până atunci, ca de obicei, vă salut și vă iubesc, respect. La revedere!